Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de A Way Out. Suntem aici cu Luci. Salut! Și nu uitați să dați like dacă mai vreți alte episoade de A Way Out și poate terminăm și noi seria aceasta, pentru că suntem la episodul cu numărul 5, dacă nu mă înșel. Da, cu numărul 5. Data trecută am ajuns în cartierul unde locuiește Leo și trebuia să-mi găsesc familia, așa că hai să nu mai stăm de vorbă și să căutăm. Ia, cred că am găsit-o. Nu e ea, nu e ea. A, nu e ea. You look upset. Oh, I am. I'm waiting for my goddamn husband. I'm gonna beat his ass. Have you seen him? Dacă i-am văzut soțul. So why are you gonna beat his ass? He's been Yo, it's a cheating on barbecue. me, and nobody cheats on Martha. Poți să mănânci? Absolutely sure. Oh! Păi nu știu. Eu Of uite course mă I'm ce-i. sure. I can smell Dă-mi when unul. people are cheating Dă-să on me. Bă, That's quite a ai talent. Am furat, gustat. ai furat cărnații. Am luat doar o gură din el. Hai să... Ia vină pe aici, vină pe aici, vină pe aici. Hai să ne dăm. What the hell are we doing? I don't know. You sat down first. No, I didn't. Yeah, you did. Tu te-ai așezat primul, Alex. Did I? Ne-am așezat în același timp, că gen m-am Ba uitat nu. la el și... Ba nu, tu te-ai Ei. așezat primul. Nu, m-am uitat la el și ne-am pus amândoi în același timp. Nothing. O să vezi pe filmare. Ce e aici? Mai vorbim? Mai vorbim cu ăștia? Nu, dă-i încolo. De-aia vină puțin. Oh, nu cred, jucăm baseball. Hai să jucăm. Eu primul. Hey, what's up? Deci facem 10 mingi, îi zic eu. Hey, can I take a swing? Hai, 10 mingi. Go ahead. Că poți să te joci la infinit. All Și, right, go da. ahead. Mm. Thank you. Hai. Aruncă. Shit. Una, Good hit. 2. Niciun Trei. punct. A, ba da. 4, Good 5, hit. 6, 7, 8, Curveball. 9, Și acum ai cu noroc. 10. That'll do for now. E rândul meu. You're Okay, welcome. I'm good. Nu mi-a mai dat puncte pentru ultima? Nu ți-am mai dat puncte. Ok, 135. Hi there. Hey, wanna man. try? E ok. Can I have a go? I'm good. Sure thing. Stai. Thanks. Stai că l-am refuzat din greșeală. Hey, wanna try? Da, încoa. Ok. Ia să vedem. Vezi că încep. Nice. Una, Ah, 2, 3, 4, dau prea târziu. 5, Come on. 6, nu pot să cred. Te-am făcut doar de... 7, Dar nu-i corect. am dintr-o dat- lovitură. 8, dar nu înțeleg. 9, Cred că am dat Și home 10. run. Thanks, I'm Sau done. ceva și eu am genul. dat I de, see you around. și am dat de 2 ori în sus. Te-am făcut, te-am făcut. Da, dar nu-i corect. E, nu. Păi nu e, că am dat mai multe. Acceptă și pierzi. În fine, ne spuneți voi în comentarii dacă e fair sau nu e fair. Uite-l pe Alex. Hey, Leo. I think I see your kid down there. Let's check it Hai out. după el. Dar de unde știe Vincent pe copilul tău? Păi nu știu, ai văzut un copil și ai asumat că e al meu. Help me out. Nu, a zis I think I see your kid. Dar de unde știe el că e chiar copilul tău? După cum ți-am zis, ai asumat. Over here. Leo! Hey! Hopa. Polițione, cops. Cops. Afternoon, man.
Everything all right around here? What do you want? Mind if we ask you a few questions? Yeah, I do mind. I'm kind of busy here. Ma'am, your husband is broken out of prison. Stop calling me ma'am, okay? I have no clue where he is. Listen, if he tries to make contact with you, you let us know. Yeah, sure. Cu siguranță o să mă dea în gât. Dacă și propria ta nevastă te dă în gât. O omor și pe ea și pe Harry. Măcar nu-i faci nimic lui Alex. We should be fine now. All right. We good? Of course we are. You okay? Yeah, I'm fine. Good. Hey, Alex! Look who's here! Alex! Oh, Alex, fiule. Hey, buddy. Mi-a dat sin. Ți-a făcut-o? Mi-a dat sin. Du-te după el. Mă duc cu cureaua după el. Bă, păi de ce? În loc să-ți ceri scuze, să-i aduci cadouri. Să-ți ceri scuze. Scuze pentru ce? Că am scăpat și îl mai văd? Că ai fost în închisoare. Păi și ce a fost vina mea? Îți dai seama că nu-i convine să ai un tatu pușcăriaș. Yeah, this is Vincent. Îl bag și pe el la închisoare și după experiență. Hey. Linda, I need to tell you what's going down. Yes, but first, you need to go talk to Alex. Of course. Oare dacă te dau pe tine în gât, pe mine mă lasă să plec? Să mă dai în gât, adică. Să sun poliția să vină să te ia și poate mă lasă pe mine să plec. Hey, That's a really nice bike. thanks. So, Ok, how long Alex, do you know vino Leo? încoa. Dar stai să... Nu! I guess. Am vrut să pornesc ventilația. Hey, Alex. De ce? Leave me alone. Eu fi și lui Can I cald. help you with S-a something? auzit pe fereastră. Actually, I was thinking that I could give Nu you. vrea să mai știe de tine. Nah, I'm good, thanks. All right. Just let me know if you need anything. You know, I've worked on a few of these before. Oh, yeah? Hey, I could use Nu your ți-ai help. să Can you get îi dai something for range me? parcă? Nu. Cred că acum. Poză. Those were happy. Uite I ce could help with poză. something. Ce e aia? I do. Pasăre. Grab me a wrench from the shed over there, please. Absolutely. Nu, man. să-i dau renciu. Oh, ce avem aici, Alex? Las că jucăm. Că te-am făcut data trecută. Hai acum, stai să-i dau renciu și hai să te văd. De ce ești în Alex va trebui stare. să... Thanks. Alex va trebui să Want aștepte. to start it up for me? Yeah. Dăm tot așa o rundă. Go ahead. Prima Ca- oară dă-i ok. I-am dat. Nu, dă-i ok, adică... Vino încoa. Am început deja. Ok. Mamă, Ok. Una. Vezi că sunt 3. 2. Ok, ok. Și acum eu. Dar trebuie să te dai la o parte, că am văzut că dacă te pui în fața mea nu mă lasă să dau. Așa, stai acolo. Bă, stai acolo. Almost there. Ok, Mhm. una. Nu cred. Cum faci să aprobi imaginea? 2. Te-am făcut. Bro, dar cum faci? Dă-te de aici. În primul rând. I know it. On the chair. Bullseye! Wow. Nici n-am văzut cum. Dacă ți-a apăsat de 2, vino și dai ok. I-am Până dat mă duc eu la renciu. Alex. Păi trebuie să... Du-te la ea. Ah. Vezi? Ah. Acum merge. Poți să-i dai cancel, cred. Când... Come on, buddy. Come on, just let me up. Alex. Bă, mi-a luat scara. Chiar nu vrea să vin eu pe la el.
Din prima am luat-o acum. Hey, look, your sign is broken. Nu mi-o dă și mie să mă plimb cu ea. Why don't you come down and help me fix Motocicleta. it? Da. No? Trebuie să vin și eu, oare? Nu cred. Tu n-ai Don't cum worry, să I'll vii. fix it for you. Let's see. I think I'm gonna need a hammer. Ok, trebuie să-i repar semnul. Eu stau aici frumos. Să nu-mi fumezi țigările. E, nu. Dar nu sunt ale tale. Să nu-mi bei berea sau ce e aia. Cum pare că alea erau pentru mine. Da, fix. Pentru bun venit. Oh, this sign is beautiful. Alex, you should come down and see it. Alex's house. Gata, nu mai fumez. Gata, Ce? mai este. Ce Mai emoționant. I love you, buddy. I love you so much. You wanna play some basketball? Nu! Sure. But you know I'm better than you at basketball, right? No, you're not. Te fac praf, Yes, I am. copile. Eu cred că el te face praf. That could be fun, but maybe we should get going. Îl facem, Come on, just one game. Come on, Vincent. Okay, guys. One game. Get ready to lose, boy. I'm gonna win. You know I'll win. o să te fac măr. Hai să Are you vedem. guys ready? Oh, we're ready. Dar cine cu cine joacă? Okay. Nu știu, că e ciudat. Ia uite. Slab. Vincent, pass the ball. Nice. Dar nu-i dai mingea. El trebuie să o ia singur. Bă, copile, bă. Tu vrei să jucăm noi basket, dar ce e asta? Pass it to me. Mamă. Nu! Eu o să... Stai, n-ai văzut nimic. Nu, dar eu am la Eu? mingea. Did you see that? Slam dunk. Te văd. Te blochezi, Luci. Nice. Oh, nice. Daddy, pass it to me. Uite așa se face, stai. De aici. Dă, Ia să te văd. ia uite. Ah, N-ai văzut slab. nimic. Ia dai tu de acolo, mai bine. Unde e mingea? Ți-o da acum. E partea asta. Dai tu de la mijlocul terenului. Vezi că te blochează Alex. Ah, Slab. aproape. Rândul meu. Daddy, pass it to me. Mă, iau, cum mi-i la pas. Lasă-mă să-l ajut. Bă, dar nici nu bate mingea. Iau și bag-o așa, bravo, bravo fiule, cel mai bun. You're good, Alex. Michael Really Jordan. You think? Numai că te-am făcut good. praf. You should become a pro. Really? I'll be right back. Yeah, okay. I'll be back. Talent. You're way better than us two. I'm gonna be the Hey, best. beautiful. Hey. Well, would you look at that? You guys seem to be getting along all right. Tu joacă-te acolo. But I need Ok, to get trebuie să going mă joc cu Alex. Yeah, I know. Dă-i slam I'm dunk. just happy to see him smile. Las pe Alex să dea. Yeah. Bă, unde dă? Come Ia on, fi atent. let's talk. Ia. Bum! Oh. So, Hai, Alex. this is home now? Pasează la unchiul. If the Vince. cops Nu știu found dacă... us, then Harvey could Care too. unchi? We gotta get moving. Eu. You know what? Unchiul vitreg. Let's just leave. Let's get out of here. Bă, își bate joc de mine, uite unde a dat-o. That murdering Ia bastard. fi atent, că dau de aici. How the fuck could I trust him? Aproape. It is what it is. This is the life we chose, Leo. Eu. Let's just deal with it. Yeah. Alex, here you go. I'm gonna set things right. I'm going after De Harvey. ce tot mie? Dă-i tu, Alex. Nu este selfish. Linda, any idea where he is? Ray, what do you want with that ass? Adică ce vrei să spui, că eu sunt selfish? I'm sure he knows where Tu nu ai Harvey's dat at. niciodată Have you pasele. seen him lately? E, nu. Yeah, he's working at that new construction site downtown. Okay, good. Nu i-ai dat asisturi. El ți-a dat I need to be asisturi. ready to leave the country as soon as I'm back. Don't worry about that. I'll take care of it. You just Ce, make tu sure i-ai to get dat back safe, asisturi? okay? Yeah. No, don't just yell. Normal. Get back safe. Că and nu. kick your Că nu. ass.
Okay, I promise. By Selfish. the way, do you still have that piece? I do. El trebuie să învețe să-mi ia mingea, nu să-i dau eu. Păi dacă jucați în echipă, Cine a zis că suntem în echipă? tată-fiu. Trebuie să învețe să piardă. Here you go. Opa, Nu luați exemplu de la Alex. I love you. pistolaș. I love you too. Did you see my shots? Yeah, you were really good. Care shots? Că el n-a dat niciun shot. You think? Nice În going, afară că man. l-am ajutat eu. Nu contează, Să dea, da. lasă. Look, E cel mai bun. Michael, Fiule, antrenează-te. I do. Michael Jordan în devenire. All right? Can we play one more game? Next time, I promise. Când am zis Michael Jordan îmi venea să zic Michael Jackson. Da. Dar nu știu de ce. All right, buddy. Go to your mom now. Okay. Fiule, nu uita. Joacă fotbal, nu basket. Dar parcă ți-ți plăcea și basketul. Da, îmi place. Dar dacă te uiți așa la băiatul tău, are așa un pic fața a Messi. Să vezi ce-l bat atunci. Îi retușez eu față. Iese la Polish. Sure, Cum this iese și big guy autobuzul will get ăsta, us că nu our vezi cum e? location. He better. What if he doesn't? You will. Trust me. E și prăfuit, e și... This way. Vai de el. Hey, Mai hey, de hey, capul. hey, where do you think you're going? We're here to talk to someone. What's the problem? Am You think venit this is să a coffee shop? vorbim. This is a construction site. You can't just waltz in here. Îi zicem agresiv sau îi zicem calm. Eu zic agresiv. Da, dacă vreți să știți ce se întâmplă dacă îi zicem calm, îi zice că suntem de la inspecție, dar nu știu ce se întâmplă când îi dau asta. Come on, we don't have time for this. Whoa, whoa, hey! I'm calling the cops. You gonna do what? Hey, Ce o să faci? don't worry, I got this. What's your name? What do you need my name for? What's your name? All right, it's Larry. All right, Larry. This is how it's gonna be. Me and my friend here, we're gonna walk in there, we're gonna see your boss Ray. Once we do that, I'm gonna break every bone in his body until I get the information I need. Now think long and hard about what you're gonna say next. If it's not De gonna ce be, zici hey tot? guys, you're welcome, then we have a problem. Wait, are you Ca să-l bag în serious? Do I sperieți. look like I'm joking? Do I? Well, okay then. I hate that guy, so, well, you're welcome. Go Ce ahead. trădător e. We're all friends here. Mamă, tu ce-ai făcut dacă ar veni ăștia la tine? It's easy. Păi Just n-am ask zis că around. nici lui nu-i Alright, place de thank you. Harvey. Yeah, you're welcome. De Rob. De Ray, pardon. Sau Ray, cum îl cheamă? Ray, Rob, tot aia. I guess that's one way of doing it. Well, No. it Ray worked, Mysterio. didn't it? It did, but you know, being nice can Hai work să too. vedem. I'm sure it does, but I can't help it. I've been like this since I was a kid. Yeah, right. You were probably just E a sweet little șantier. boy. No, I wasn't. Deoarece I se don't know what you're construiește aici talking un about. bloc. Relax now, tough guy. Are you being sarcastic? Me? Nah. I'm just keeping you honest. Nu pot să Keeping me vorbesc honest cu about what? ăsta. Bună ziua! Hey. Hey! What? Sunt Vițan Pavel Iliei. I'm looking for your boss. My what? I want to Can you talk turn to that you. off? Can you turn that off? I can't hear you. Turn it off. I still can't hear you. Lasă-mă pe mine. Nu pot să-i dau una. Sorry. Can I ask you a question? Nenorocitule! Can't you see I'm busy here? Do you know where your foreman is? Yeah, of course I do. Acum auzi, a? So can you tell Ne me? auzi? Gen. Like I said, I'm busy here. Alex, eu sunt o fire mai calmă decât tine. Nu sunt bătăuși. Știi ce ne așteaptă aici? Yeah. Oh, arm wrestling. 2 din 3? Hai, 2 din 3. You want to have a go? Take All them right. down. Yeah. Let's see what Hai you că can aici e do. de spamat. Dar nu mai știu pe ce trebuia să spamez. Pătrat. You're about to go down, my friend. Let's do this. Ok. 3,
Come on, come on, come on! Nu! Cum spamezi așa? Cum? Take him down, take him down! Stai că e 2 din 3. Mai hai una. Stai, păi dacă te bat, aia a fost, ia. Păi da. Hey there. Come on! Dar nu înțeleg cum spamezi așa. All right. Let's see what you can do. E nevoie de mult practice. Practice makes perfect. Ha, he can't You're about to handle go it! down, my friend. Let's do this. 3, 2, 1. Yeah! He can't handle it! Nu mai pot. Nu înțeleg cum spamezi așa de repede. Îmi și obosise mâna. Și mie, eu nu mai puteam. Hai pe sus, sau? Hai drept pe sus. Leo. Fetele primele. A, da. O fată tocmai ce te-a bătut la armă, wrestling. What the hell am I looking at? Bă. Dipshit, can you explain this shit? Well, yeah, it looks like you just spit it out. It's 2 here. I told you it should be 4. Uite-l pe Ray. Seamănă cu mine. No. What are you, some kind of stupid? Totuși e Ray sau Rob? You're a fucking idiot. Eu cred că e Ray. That's the Eu guy. zic că e Robert. Sau I'm ceva. sure we decided on it. You're fired. Go home. But sir. Oh shit. Da, Opa. știi ăștia că suntem după el. Take the stairs. I'll go Păi this ne way. cunoaște. De unde până unde, că noi nu l-am văzut niciodată. Shitty elevator. Go faster. Păi dacă e omul lui Harvey și ne-a zis de el. Mi-a zis de noi. Ah. Out of the way. L-am în vedere. Hey, asshole. Get out of the way. Whoa, shit. Ok, pic. Oh my god. Iar spame. Ok. Mă antrenez la spama. O, nu. L-am în vedere. Cut me off. He's on your side. Dă-te. Sorry. I see it. You're mine, Ray. O, te parcur. Parcur. L-am în vedere. What's up? Watch it, you fucking numbnuts. Du-mă sus. De eu nu știu unde am rămas, pe care asta am rămas. Te Ah, mergi pe scări, cred. nu, uite-mă. Am stat pe aia. Where'd he go? Tu ai fost pe liftul lui și nu l-ai apucat. Gonna kill him. Pe dacă Hey, relax. el a fost în, și eu în lift și am fost deasupra lui, n-aveam Let's cum. focus on finding him first. Băgai mâna printre gratii, ia. Let's go. Are you kidding me? These damn heights again? Just keep going or we're gonna lose him. Yeah. După cum știți, Ray, you're a Leo dead man. are frică de înălțimi. Eu ți-am zis că ești fată. Poți să te împing? Nu, dă-te la o parte. See him anywhere? No. Let's look around. He's probably hiding somewhere. Cu ochiul magic, sunt sigur că e fix aici. Hey, he's over here. M-am împins! Cumva. Și pe mine, cumva. He locked it. Help me bust it open. Nu, dar pe mine m-am împins și nu eram cații. 3, 2, 1 3, și... 2, 1. Eat shit, Leo. You got that piece of shit. I'm gonna kill you. Hey, Vince. Listen. I got an idea. Let's use that crane over there. Yeah, okay. Ok, du-te la crane. Și coboară-l. De unde știi tu să manevrezi el? Eu știu de toate. Bring it over here.
Poate picul ăsta, ce zici? Let's go, let's go. Du-mă sus, Tu cât de în sus? față. Pe ăla. Așa. Do you see him? No, I don't see him anywhere. I don't know where he went. Keep Ok, și eu. He's gotta be up there somewhere. Opa. Aoleu. Toporaș. Toporaș. N-a mâna. N-a cu pumnul. He's heading for the crane. Cut him off. Yeah. Tu pe jos. Eu pe sus. Haide, Vincent. Just keep moving. Ok. You're not afraid of heights. Watch it, you fucking numbnuts. Vin și eu acum. Trebuie să mor pe sus? Da, pe sus, pe scări. Și Ah, sări pe el. trece pe lângă mine, cred. Și tu sări pe el. Nu! Hai că îți rate șansa. Aha. Ce? What? Ai puteri magice? Da, mă pusese înapoi pe scară. You're not afraid of heights. Al treilea fail, cred că, de pe seria asta. Ba nu, al patrulea, că am dat mai multe failuri la Piece of Junk. Hang on. Oh, nu. Vin eu acum. Ei. Mă aruncă ăsta, nu? Da, ok, te înțeleg că te știe pe tine, dar pe mine de unde mă știe? Păi ești cu mine. Nu e clar? Unde s-a dus? A, uite. Ai fost fix lângă mine. Normal că te știe. Hai bă, dă-l încolo. Ok, și de aici trebuie să-l păcălim cumva. Du-te tu până O iau stânga, mă pe... duc. Tot pe aici vine, nu? Let me go. Prins. Oh shit. Prins. Asta înseamnă coordonare. Să înceapă interogarea. So, you gonna tell me where Harvey is? Fuck you. I ain't telling you shit. Fuck me, huh? Okay. Oh, look at this. Whoa. A gun. I wonder what you could do with this. Maybe you could stick it up your ass. You know what? Let's put it here for now. Hey, Vincent. I don't know about you, but I see a lot of different things here that could make this guy talk. What do you say? Guys, come on. I've got a few ideas. Yeah, me too. Let's see if he'll talk or not. Să vedem dacă va Listen, vorbi. talk. How's Domnule, that feel, huh? Oh, fuck, man. You Spune shot tot. me in my knee. Yeah, and the next one's gonna be in your head. Stop it, man. I bet this could give him a good scare. Ok. This should be interesting. Great. Grandpa's back again. Oh, You know nu. what a nail gun does to a human body? You don't have it in you. Cred că... Sper că nu face ce cred eu. Demonstrate. Go ahead. Do it. Ha! I knew it. nu-mi faci. Rândul meu. This time you'll talk. Oh. Trebuia să-i Vorbești? trebuia să-i dai I pistolul. can't talk. I-am dat, l-am împușcat Hitting me in în the stomach, you picior. idiot. Damn it. Gata, zice? Nu, mai trebuie să dai. Îi Fii dau, atent, cu blowtorch era mișto. îi dau cu wallet-ul. Nice wallet. Nici ce o să-i faci? Leave my family out of this. That's entirely Ah, e up to you. portofelul Don't you lui. fucking touch them. They have nothing to do with this. E portofelul lui, dar... Start Păi îi talking. ameninți familia, gen.
Și dacă mai vrea, I'm gonna burn your face off if you don't start talking. Fuck you. te prăjesc. Huh? How about the dick? Whoa, then? whoa, no, no, not the dick. Ah, hot, hot, Fix acolo te prăjesc. hot. Oh, please, please, my dick. Now we're talking. Vorbești, domnule? All right, În you win. I'll tell you what sfârșit. you want. Yeah? Start talking then. All right, calm down, man, calm down. Somewhere in Mexico. I don't know where exactly, but he's in Mexico. He's got a big mansion there. It's the truth, I swear. So that's where the rat is hiding, huh? Yeah, that's where he is. Don't tell him I told you. You don't tell me what to do. All right, calm down, man. See you later. Hey, Let's go. guys, Yeah. where you going? Don't leave me here. You're crazy. I'm Eu în trying. locul tău, Guys, sau come back. dacă aș fi fost în locul personajelor, l-aș fi aruncat de aici de sus. Parcă tu erai partea peaceful. În realitate nu prea așa. Mi-ar fi plăcut să-l văd cum Heading down to cade. Mexico then. Yeah. We're gonna need bigger guns than this. That's probably a good idea. Ești What are you criminal? doing? What does it look like? Wait. Step aside. There you go. Yeah. I got a contact that might fly us down to Mexico. That's good. And I got an idea on how to get those guns. But we're gonna need cash. We can't risk robbing a bank now. There are way easier places to rob than banks. Like what? Hai să facem rost de cash, Alex. Mhm. A gas station? You think they'll have enough money? They better have. I'm not going after Harvey with just a handgun. Yeah, well, guess there's only one way to find out. Okay then. You ready? Yeah. Why don't you give me Hai the să gun? facem. What do you mean? Look, we need to keep a low profile. That's not really your thing. I say we do this the fast way, man. Just in and out. I say we do this the easy way. Let's not make a scene. Eu zic să iau eu arma. Zi motiv. Pentru că sunt mai calm și tu începi să tragi din prima. Așa putem Bine. să negociem. Sure. Bine. Tu ești mai nebun și tragi din prima. Mm. Ok, trebuie să plece și domnul ăsta. Excuse me. What do you want? Someone woke up on the wrong side this morning. This country is on the wrong side. Just look at these gas prices. Yeah, prices are high. Tell me something I don't know. Maybe I can. I was at another station, about a mile back that way. It had much cheaper gas than this. Check it out. You serious? Yeah, go on over there. They're much cheaper. Huh. All right. Thanks, buddy. I'll check it out. Ok. Have a good one. Și așa l-am făcut pe ăsta să plece. Bun. Fii atent ce pot să fac. Deci, în primul rând, să-mi iau o bomboană, că merit, nu? Și eu deja o să merg să încep. Stai. Aș trebui să vii aici. Vino puțin aici. Nu da. Bro, nu da. Vino puțin. Vorbește cu ăsta. O să rămân în magazin oricum. Whoa, hey. Vorbește Don't doar. stick up on me like that. Sorry. Look, I didn't mean to scare you. Well, you Eu did. beau niște bere aici. My apologies, okay? It won't happen again. Just leave me alone. Leave me alone, Bine. Stai. Nu! De Stai, ce? orac. Stai puțin. Hey, Putem Does să this place facem have pe a lot unul of dintre ei business?
plece, sunt sigur. Yeah, I guess so. Why? Ai încredere. Listen, Get out of here. how about you get your ass out of here? What? What's your problem, man? Eu zic că nu, Why the hell nimeni nu o would I wanna să do that? plece. O să Because plece, I'm zic eu. telling you, that's why. All right. I'm out of here, vezi? Și acum o să-i dau start robbery. Can I help Și you with acum something? o să dai star robbery. Hey, ma'am. I don't want to use this gun. So please Pentru că don't let se it poate register ca for unul să plece și să You're wasting your time. contacteze There's barely poliția. any money in there. Let me be the judge of that. Open it, please. Deschide casa. Here, look. Ne ia la mișto. There's a safe in the back, isn't there? No, there isn't. Right. Hands up, ma'am. Everybody stay calm. We don't want to hurt anybody. Leo, there's a safe in the back. We should check it out. Ok, să stai cu arma pe ăștia. Opa. Ajutor. I like your cut, G. Dă-i jos. Să nu este asta. Du-te după aia, du-te după aia. Hai că mă duc eu. Alo, alo. Give me the gun. Na, și acum am show. Bă, Plecat ăla. ăla tot a plecat. Du-te Dă pe safe. combinația. Combinația. Safe's locked. We need a combination. Păi dar nu știu unde e. O întreabă pe aia. We need the combination. I don't have it. I don't want to hurt you, but I will. Just give me the combination. Okay, relax. 137. 137. 137. Ai auzit? Aha. I got the guys. Let's get out of here. Let's go, let's go. Mașinița. Uite-l pe ăsta. Pot să-i fac ceva? Ia stai. Leo, hurry up. Okay, we're good. We're done. Don't shoot. Ok, hai că ăla stă jos. Ok. Dă-i, Alex, dă-i. Sunt în cutscene, domnule. Zic așa, God damn it. metaforic, că practic știu că ești în cutscene. This is Johnson. I responded to a 211. Kurt fled the scene. Perp fled the scene. Yeah, no problem. Just make sure to bring the goods, okay? Yeah, I know where that is. Got it. All right, see you there. So, We got the guns. you trust this person? I do. Stop worrying, Vincent. It's not good for your heart. My heart is just fine. I just want to know what we're dealing with. Relax, Mr. Paranoid. I trust her, okay? Besides, she owes Ești me. paranoic? Now let's go get those guns. Cel mai probabil. If you say so. You need to relax more, all right? Yeah. Trebuie să te relaxezi. Jasmine, Leo, you good? I'm good. Who's this guy? Don't worry, he's with me. Oh, he's with you. Yeah. I'm Vincent. Oh, hello, Vincent. How nice to meet you. You're a fucking idiot. Cum ai zis? Why don't you bring your whole family next Dă o time? palmă. I'm out. Scot pistolul What's mai wrong bine. with you? Nu mai avem pistoale, cred. What's wrong with me? De unde What the până fuck unde? is wrong with you? You think I'm vending ice cream here? Listen, I told you I don't do business with strangers, and this guy, he looks like a stranger to me. De ce arăt ca un străin pe bune?
problem with you. You have a problem with me? Intervin. Nu, mă descurc. Nu, intervin. Știu cum ai intervenit, vreau să mă descurc singur. Intervin. Bine. Who the fuck is this guy? Whoa, relax. Put the gun down. Da, puteam să mă descurc și Put singur. the gun down. Come on. Te-am pușcat asta una, două. Da. I told you, he's with me. Nici nu apucai să deschizi gura și te-am pușcat. Besides, you owe me one, remember? Okay, but it's the last time. And then we're even. Arată-ne marfa. Here. Nu puteam să împușc și luam ce armă vroiam pe gratis. Păi dacă e asociată cu tine, prietenă cu tine, Am văzut ce prietenă mie. Ok. alegeți. Alegem. Hello, baby. Aren't you Hello. badass? Ce avem noi aici? Eu o să-mi aleg... O să-mi aleg rifle-ul. The M14. That's Rifle? quite a punch from all ranges. Presimt că o să avem nevoie. Any good place for target practice around here? Try shooting at those empty houses. That should do the trick. Hai nu vă Good idea. See what kind of damage this bad boy can do. Ia trage. Am tras. Unde? Stai. Nu. Aici. Really? I'll get it next time. Man, you suck. Hai Shut să up, mergem. Leo. Hey, Leo. Ready to leave? What's the rush? Let's try the guns. Lots of things to shoot at. Mulțumim de arme. Mă gândesc cum avem gloanțe infinite. Nu cred că avem infinite, avem cred că multe cartușe. Poți să tragi la sfârșit. Ai, Alex, acum nu trebuie să strici și tu jocul. Am ajuns la motel. Ai asta. Hey, it's me. I got some information about Leo. Okay, you know where he is? I just met him. Give me his location. Nu cred că ne-a trădat. Don't worry about that. Just tell me Normal where că he ne-a is. trădat. Bă, frate, parcă ai zis că ne dă încredere. Good job. Talk to you later. Eu sau Leo a zis? Tu, adică Leo. Harvey! Harvey! Ce ne-a făcut? Mai bine mergeam la un gun shop. Good. Make sure we put our best guy on this. Nu mergeam la un gun shop, că ne cunoșteau ăia de pe ziare. E. Și uite, asta ne-a băgat mai rău în belele. Las că e doar Harvey, ne ocupăm de el. O să plătească. Uite pe nevasta mea. A aflat. Opa. Oh, nu. My name is Carol Moretti. I'm pregnant. And I think I'm going into labor. And I'm all alone. Please send an ambulance. Ambulance. Se naște primul meu copil. Și singur, cred. Sau poate am gemeni. Sau gemene. Hey, can you stop by that phone booth over there?
Are you sure you can get us a plane? I sure hope so. Yeah, me too, man. I don't want to walk to Mexico. Mai bine mergeam cu mașina până în Mexic. E mult drum. Și cum intrai tu prin jungla aia? Well, there's your phone. Yep. I'll look around. Make sure to Că în get us Mexic that e plane. numai junglă. Ok. Cred că o să ne oprim aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și o să ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!